Și bine ați venit la Adevăr și Provocare! 4! Bun, să începem! Ok, cu mine aici este și Bruno. O să vedeți un eu mai mare. Să începem, dar stați puțin, nu vine cu provocări. Deci, provocări. Să vedem. Irina, te provoc să mănânci o linguriță de ketchup. Ok, să mergem la bucătărie. La bucătărie. Am și ieșit și o să-mi dau la bucătărie și o să-mi iau puțin ketchup dulce, pentru că pică doamne fer. Așa, intru în bucătărie. Bun, am venit în bucătărie și cu mine este și ketchupul. Ketchupul, ce apetizant. Și pe linguriță o să punem ketchup. Așa. Este o linguriță de ketchup. Și cum este ea o linguriță de ketchup? Uite așa, tot așa să vă și arăt lingurița ketchup în ea. Da, este o linguriță de ketchup. Bun, și cu lingurița asta de ketchup trebuie să o mâncăm. Să începem. Așa de rău, pentru că e ketchup bun. Este ketchup de dulce, de la Univer. Și mie îmi place foarte mult ketchupul ăsta, deci să începem. 2, 3 și... Gata, l-am găsit pentru că este foarte, foarte bun. Ok. Gata, am mâncat. Apoi, Mari mă provoacă să fac chestia cu animals. Ok, mergem și pe drum. Avem aici un care se plimbă pe drum. Sper că se aude ce fac și eu. Și nu știu unde să mă duc, dar trebuie să fac o chestie, că trece și mașini pe aici. Și nu vreau să mă calce, dar nu o să mă arunc pe jos, nu nefer, nu. Mai bine stau pe aici, pe afară. Așa, perfect. Răzfiră Sfan mă provoacă să mănânc flori. Ok. O să iau floare, am găsit o floare mov și... Uitați că nu este bine aici. Am găsit o floare mov. Ce să fac? O floare mov am găsit aici. Nu am ce să găsesc decât o floare mov. Și... O să pun. Ăla. O să intru în casă. Am scăpat un coș. Pai de cap meu. Maria mă provoacă să mănânc, să ling o lumânare. Eu am aici o lumânare care când o aprind miroase a lămâie și așa miroase a lămâie. Ce spune? Deja bă miroase a lămâie, dar e gustoasă. Așa, perfect. Apoi, mai am în gură petale, stați așa. Da, am scăpat în coș. Apoi, Marian Cernes mă provoacă să mănânc o bomboană de fructe, de lămâie. Mă duc să mă aduc bomboană de lămâie de aici.
Da, chiar am bomboane de lămâie. Chiar este de lămâie. Și o să mănânc. Deci în fața asta am mâncat. De asta e la mine decât portocale. Ha. E acră. E acră rău. Te provoc să strigi în că eu sunt cea mai tare din parcare. Ok, eu sunt cea mai tare din parcare. Cred că m-au auzit vecinii. Apoi trebuie să stric pe geam. Sunt frumoasă! Aici este geamul. Aici. Și geamul. Sunt frumoasă! Este cineva în curte. Sunt frumoasă! Am flutura, știu. Te provoc să strici pe geam. Am vloguri tari! Iarăși pe geam. Am vloguri tari! Nu știu ce mă auzi. Am vloguri tari! Și mă mai provoacă să stric și că pe mine nu mă cheamă Diana. Atunci cum mă cheamă? Ok. Pe mine nu mă cheamă Diana! Acum o să mă întrebe toți cum mă cheamă. Aha. Ala, tot. Are gem, am uitat. Uitați, are gem în el. Vedeți? Am uitat și este foarte acru. Gata, acesta a fost tot. Pa!